Încă ești îngrijorat că nu poți găsi lenjerie de corp care să arate atât bine, cât și confortabilă? Acești chiloți cu talie înaltă sunt cu siguranță cea mai bună alegere. Schema de culori macaron, frumos și confortabil, stil cu talie medie înaltă, nu numai că poate înfășura perfect abdomenul, dar și poate menține cald, potrivit în special pentru tine, care urmărește confort și sănătate. Și nu este orice lenjerie obișnuită. Fundul este și mai magic. Adoptă un design mic de pelin care schimbă temperatura, care dispare instantaneu atunci când întâlnește umiditate, căldură sau umiditate. Are capacități puternice de respirație și de absorbție a transpirației, menținându-vă uscat și confortabil în orice moment și departe de necazurile și mirosurile. Designul cu 2 straturi cu orificii de ventilație îmbunătățește și mai mult respirabilitatea și vă oferă o îngrijire completă. Partea din față este o centură abdominală cu o presiune ușoară și un design cu elasticitate mare. Are o mare elasticitate și revine imediat după eliberare, păstrându-le în stare perfectă în orice moment. Designul complet care acoperă șoldurile nu va cădea sau nu se va bloca în picioare, oferindu-vă un sentiment deplin de siguranță. Elasticitatea la rădăcina coapsei este, de asemenea, foarte puternică, astfel încât chiar și surorile cu coapse groase o pot controla cu ușurință. Nu ratați!